Salutare tuturor! Ei, vedeți, eu credeți că mă joc cu Geometry Dash? De fapt, nu mă joc Geometry Dash. Vedeți aici? Vă uitați aici. Ați văzut acest joc până acum? Da, l-ați văzut poate în timp ce vă salutam în episoadele trecute, în episoadele anterioare și v-a plăcut mult cu Geometry Dash, dar acum vom trece la altceva. Și vom trece la unul dintre cele mai faine jocuri pe care le-am și de fan mare, Dogman. Dogman, da. Trecem la Dogman. Și acum să vedem cum e aici. Am exersat puțin la joc, dar vom începe cu Cup Station. Breaking news matters about award the key. The keys be given to all favorite heroes and an honor for the super bodies. Yes. They look a bit different than I remember. Sunt falși. Thanks for the key. I will unlock the true potential. Huh? The Black Knight was Piggy all along? Breaking news. The key on the city was... What will happen to the Piggy who has the key? And more importantly, where are the real super bodies? Anyway, ring. Se pare că îl sună pe Dogman. Se pare că sună cine îl sună? Șeful. Hello Dogman, did you get my message? Are we going to the farmer's market this weekend? They have the best. Wait, don't distract me. The city needs your help. Piggy, has stolen the key to the city. Deci Piggy a furat cheia și l-a descuiat pe Grandpa. Meyer has approved unlimited overtime until the keys return. Deci o luat cheia. Unlimited think of all the top shelf dog food you called buy. Deci dă mâncare de câini. Now get moving and find that key. Where? Continuing on you. Ok. Deci trebuie să găsească cheia. Trebuie să ia cheia. Hai Dogman, hai. Mergem cu Dogman pe aici. Aici cred că ne trebuie pe Food 80. Aici ne trebuie pe micul Pipi, că e foarte mic. Și aici ne trebuie micul Pipi. Opa, așa, aici ne trebuie Dogman. Mamă, dar la FH80 se spar din prima toate. Ne uităm la FH80. Ce face aici? Mamă, dar le sparte pe toate din prima. Foarte fain. De aici ne trebuie pe mică. Nu are ghearele astea, care are când e super cool. Aici ne trebuie pe FH80 care... Dogman. Aici e partea cu săpatul. Aici nu trebuie. Jump. Mamă, nu m-am descurcat prea bine aici. Uimă. Perfect.
trebuie pe Nico Piti. Somewhere in the forest is 99 de roți, pădure, mă gândeam acum. Este că vine robotul ăsta, Robotache. Vine Robotache. Papa. Papa, robotul. Săracii polițai au în sediu au pământ. Mai bine spărgeam ghivece și așa de securitate, iar un agent ăsta rău. Polițai. Trebuie orice document. Aici s-ar putea să vină Piti. Nu știu. Uităm aici pentru asta, pentru că dacă vreți totuși să știți mai multe despre joc și să mă mai joc, să mai fac episoade cu jocul acesta, vă rog frumos să dați like și să vă abonați la acest canal, la Peter252. Știu, poate că uneori mă mai încurc. Așa mă încurc uneori și vreau să vă zic că o să continui mai mult în joc. Uitați-l pe ce am găsit. Da, dați! Opa! Perfect! Vreau să cădem în jos. Să sparg sticla. Pot să-i dau un slash. Nu pot să-i dau un slash. Opa. Opa, așa. Să vină asta. Să vină robot, ok? Așa, am dat un amețel. Am pușcat una. Pa! Pa, pa! Goodbye! Mama mia! Asta e problema. Va trebui să... Voi ieși puțin de pe joc. Voi da puțin pauză. O să vin imediat, mamă, da. M-am încurcat rău de tot chiar atunci când trebuie să se întâmple chestia asta. Și acum o să continuăm cu... Tocmai vă place totuși imaginea mea, nu? De fundal m-am băgat cu... Am intrat și eu cu FPV-urile. Îmi plac deja mult. Ne mai jucăm o rundă. Sper că ați dat like până acum, da? Vă rog frumos să fii dat like. Dacă nu, nu mai continuu. Închid jocul. Aici sunt fazele pe care le-am văzut anterior. Și o rupem la fugă. Plecăm. Pa, o fug 80. Mai fug 80.
un speedrun, da? Mereu aici m-a rănit. Inimă liberă. Nu m-a prins iactul. Grăbim aici. Avem aici iară dita labirintul. Dar e ușor de făcut. Mai ales dacă dați like, e mult mai ușor să-l fac. Sincer, vă place? Vă place seria cu Dogman? O să fac o serie întreagă. Nu vă supărați că este un singur episod cu Dogman. O să fac o serie întreagă. Dar cred că pe astăzi mi-a fost de ajuns. De ce oare v-a plăcut de Dogman? FH80 și de Pity? Dacă da, vă rog frumos să dați abonare, să apăsați pe butonul nostru de like și pe butonul nostru de abonare. Vom mai face și alte multe episoade, multe. Ne facem cu Geometry Dash dacă vă place mai mult. Sper să vă placă foarte mult și pa, pa, noroc!